și bine ați venit la intro-ul nostru pentru podcastul Two Girls, One Book, sau în română Două fete și o carte. Eu sunt Carina. Iar eu sunt Iulia. Și ne-am adunat aici ca să povestim despre cărți, basically. În general, romantasy, romance, fantasy, dar o să vedeți pe parcurs, poate se schimbă. Cum ne-am cunoscut? Interesantă poveste. Ai uitat? Ne-am cunoscut în anul 2021. Probabil, nu mai țin de anul. Am lucrat împreună La un magazin pe care nu-l putem numi. și nici nu ne-am dorit să-l numim, dar din fericire ne-a adus împreună. Și ne-a lăsat traume. Am uitat să ne prezentăm pe scurt. O să ne prezentăm acum pe scurt. În caz că nu ați observat, este prima dată când facem așa ceva. Loki, te rog, încetează. E posibil să-l mai auziți pe Loki, se plimbă pe aici. Până acum a dormit, dar acum s-a hotărât că e momentul să fie treaz. Și ne este un pic greu să structurăm un videoclip, dar încercăm. Și trebuie să ne și prezentăm un pic, ca să știți câte ceva despre noi. O să las pe Iulia să înceapă. Bună. Eu sunt Iulia. Așa? Și cu ce te ocupi, Iulia? Câți ani ai, Iulia? Trebuia să-mi fac o structură mai bună. Vrei să încep eu, Iulia? Nu? Deci te rog să ascult. Eu sunt Carina. Ce să vă spun despre mine? Probabil nu vă interesează, dar nu contează, sunteți pe canalul nostru, așa că o să vă spun. Sunt Carina, am 25 de ani, din păcate, aproape 30, și mă ocup în general de design. În viața de zi cu zi sunt designer, brand designer, web designer, that kind of stuff. Și seara, undeva pe la 11, îmi amintesc că îmi place să citesc și încep să citesc. Și pentru o perioadă foarte lungă am uitat să mai citesc. Și acum mi-a revenit pasiunea și am zis că de ce să nu o împărtășesc cu tot internetul și cei 100 de oameni. Bine, eu am fost optimist. Cei 5 oameni care probabil o să ne urmărească. Dintre care 3 suntem. Nu, 4 suntem noi, că 2 suntem noi, Prietenii noștri. 2 iubiți. De fapt, Și da. îi mai zic unei prietene apropiate dacă poate să ne dea un like. În orice caz, mai sunt și, aș vrea eu să spun, dacă mă permiteți, scriitoare în timpul liber. Glumesc. Am vrut să fiu Am mai vrut să fie scriitoare. de câteva ori. Am un volum de poezie în lucru din 2018 care, nu zic cu voce tare, nu pare așa de mult, dar când încep să fac calcule, și mi-e foarte greu să fac calcule, îmi dau seama că au trecut 6 ani. Suntem în 2025. E ok. 7 ani atunci. Și încă nu e gata. Cea mai amuzantă parte e că am scris toate poeziile, mai am 3 de scris și nu reușesc să le scriu. Dar e în regulă. Și în fiecare săptămână îmi vine o idee nouă de roman fantasy pe care nu o să-l scriu niciodată. Atât ar trebui să știți despre mine. Iulia. Bună. Eu sunt Iulia, după cum a spus și colega mea, Carina. Și, pe scurt, despre mine, eu ar trebui să știu cu numele, cu cifrele, cu astea, sunt contabilă, dar nu. Nu vă așteptați. Deci Așa nu ne ceva. ajută nimic în viață. Nu? Și ca toate fetele neamuzante de pe internet, ne-am apucat de podcast. Bun. Mi-am luat notițe cu ce ar Foarte trebui să vorbim. profesionistă. Sunt foarte profesionistă. Profesională. Profi.
Profesia mea este să fiu Pro. profesionist. Bun. Am vorbit despre cum ne-am cunoscut. Notabil este că, în general, ne vedeam odată la, aș vrea să spun o lună, dar erau mai degrabă 3 luni. Da. Acum ne vedem mai des. Și o să ne dăm seama dacă ne place una de alta sau nu. Și probabil o să ne certăm. Hey! You suck! No, you suck. You suck! Ce rea ești! Vedeți cu cine am de-a face? Cum ne-am deschis canalul. Da. O altă poveste interesantă. Foarte. Restul. Dacă îl vedeți pe uriașul ăsta de aici, îl cheamă Loki, v-am mai zis de Loki, în sfârșit s-a culcat, pe mine, ca de obicei. El trebuie și lăsat pe la oameni când eu plec din localitate, iar omul... Oameni. Da. Omul acela este Iulia. Și l-am lăsat data trecută, acum aproximativ o săptămână la Iulia, și am văzut că citește Quicksilver. Am zis, și eu trebuie să citesc Quicksilver. Wow, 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 book talk, bla bla bla, for twing, și am zis, hei, nu vrei să ne facem un book talk? Un book talk împreună? Și am zis că normal că vreau un blup împreună. E tot ce mi-am putut dori. Am vrut să zic book talk. Nici măcar n-am nimerit plantul. Așa. Și a zis, așa că acum, după o săptămână, este la mine acasă, este 10 noaptea. Ne mai trebuie să filmăm și podcastul, primul nostru podcast, de fapt. E posibil să ajungă iubitul meu din minut în minut și să se întrebe de ce e împreună cu mine. Da. Dar este în regulă, pentru că poate să se întrebe, ok? N-ar fi singurul motiv. De ce dai din casă? E doar un intro. Bun. Și pe scurt povestea, am întrebat-o, hey, book talk, și a zis, yes, sure. Și a trecut o săptămână și Și acum... suntem aici. Da. Destul de easy, chiar Next. e ușor de urmărit. Cum am început să citim? Tu cum te-ai apucat de citit, Iulia, prietena mea? Carina, prietena mea, eu m-am apucat de citit prin aproximativ clasa 6-a, 7-a, 8-a ish. Ce range? Not good with numbers, told you. Așa. Așa. Prin faimoasa, probabil ați auzit de ea, seria Twilight, adică Slaps. vampiri, adică fantasy, adică de unde a pornit fantasy-ul pe care îl știm astăzi. Din Twilight? Da, Ce rău. vampiri, Din Eragon, vă zic eu, sigur. nu. Așa. Dar fantasy-ul a luat o mare pauză la mine și a revenit anul acesta cu una dintre seriile despre care o să vorbim probabil într-o zi în acest podcast. N-am să dau Acotar. nume. Nu? Ce? Dar nu dăm spoilere în acest canal. Acotar. Mă obligă să citesc Așa. Acotar. Da. Nu prea Sincer. angajez. Nu, sincer nu știu de ce începem dacă n-ai citit Acotar, dar Efectiv m-a amenințat că nu mai face nimic cu mine dacă nu citesc următoarea carte Acotar. Și eu sunt supărată că eu vreau să citesc One Dark Window, dar sure, I guess. Și dacă tot suntem pe subiect, că tot zicem în engleză titlurile, noi citim în engleză în general, doar eu personal, doar pentru că simt că se pierd lucruri în traducere și nu-mi place. eu, fiindcă așa e corect să citești o carte scrisă în engleză. Deci vă Trebuie puteți citită. da seama cine e very demure, very mindful din acest duo și cine vrea să ofeseze tot internetul. Dar sure, din vina mea o să ne certăm. Bine, cum am început eu să citesc?
Actually, am o poveste bună cu asta și aș fi vrut să mă gândesc la ea înainte să filmez ca să pot să-mi aduc cartea. Dar o să vă spun, o să vă arăt aici, poate. Da, vă arăt aici. Eu m-am apucat de citit în clasa a doua. În clasa a doua m-am apucat și m-am apucat efectiv cu cartea asta, pe care o am cu aceeași copertă, Academia Prințeselor. Sincer, recomand 100% din tot sufletul meu cartea asta. Nu știu cum o să fie dacă o să o citesc acum, dar știu că atunci mi-a plăcut foarte mult și mi-a plăcut că nu a fost ce m-am așteptat. Eram în a doua, deci nu mă așteptam la prea multe, dar nu a fost ceea ce m-am așteptat. Am primit-o de la mama, am adorat cartea asta din tot sufletul meu și după aceea am pierdut-o pentru că, s-a întâmplat chestii, m-am mutat. Și recent, prietenul meu mi-a făcut cadou aceeași carte cu aceeași copertă, care e destul de greu de găsit, deci am super apreciat. Și o am în bibliotecă și abia aștept să o recitesc. După aceea am luat o mică pauză, cred, nu știu dacă a fost o pauză, dar am citit chestii de copii, până în clasa 5-a, când m-am apucat de Eragon și am citit Eragon zi, noapte, dimineață, lună plină, n-a contat, eu am citit Eragon, care cred că o să rămână seria mea favorită of all time, forever. Și mi se pare că îi găsesc asemănările, că s-au inspirat oameni din autori din această serie și o să amintesc asta în următorul podcast, bineînțeles, pentru că o să vorbim despre cartea inspirată de acolo. Dar da, așa am apucat eu de citit. Apoi am făcut altă pauză, mult timp, și m-am reapucat acum. Știți cum e viața cu cititul și opritul din Și viața în general. Viața. Ce citim în general? Am menționat deja, dar clarificăm. Fantasy, romantasy, romance, dark romance. Eu nu citesc dark romance, dar dacă o să fiu obligată, pot să încerc. Mie nu-mi place. În general nu îmi plac scenele... Nu pot să zic că îmi place foarte, foarte mult smatul, I guess. Îmi place moderat. Îmi place dacă nu e tot plotul unei cărți și dacă are sens. Dar dacă trebuie să citesc despre două zâne care se încalecă, pare că asta este acotat, care se încalecă una peste alta zi, noapte, dimineață și lună plină, probabil nu o să-mi placă. O să-ți pară rău că ai zis asta? Sau poate o să-mi placă. O să vedem. Corect. Nu vreau să mă cer cu prietena mea de la primul videoclip. Bine. Al doilea. Ce vă puteți aștepta de la acest podcast? Tu ce zici, Iulia? Eu am păreri. O să mă aștept că o să avem păreri și Carina în special o să aibă păreri. Eu sunt hater profesional. Exact. Sau profesionist? Am zero idee ce vorbesc. Pro, hater. Da. Și o să primim foarte mult hate pentru părerile pe care le avem. Deși nu o să ne intereseze pentru cei 5 oameni pe care ne urmăresc. Probabil nu o să ne intereseze și dacă ne urmăresc mai mulți oameni, pentru că cred că facem asta de fan și pentru că ne conectează cititul, nu neapărat, I don't know. Exact. Noi avem păreri, ok? Da. Avem prea multe păreri neîmpărtășite și acum că atâta lume ne-a întrebat să Absolut nimeni. vorbim despre asta, am hotărât că e momentul. Da. Eu cred că vă puteți aștepta la niște scene cringe. Din nou, nu suntem obișnuite cu asta. Eu mă uit acum la un telefon și e kind of hard să-mi imaginez că vorbesc cu cineva. E bine că o am aici pe Iulia, mai vorbesc cu ea. Bun. Ce vă mai puteți aștepta? Bineînțeles, după titlu vă puteți da seama, Two Girls, One Book. Basically citim aceeași carte și după aceea ne dăm cu părerea pe internet. Ne dăm cu părerea pe internet și pe TikTok și pe Instagram la Two Girls, One Book. Dar e părerea pe scurt, deci dacă veniți aici vreți să aflați toate părerile. Și sunt puternice
Și detaliate. Și se schimbă destul de des. Da. Da. Și cred că acesta este intro-ul nostru. O să ne apucăm de filmat primul podcast. Sper că nu v-am plictisit foarte tare. De obicei, intro-urile sunt plictisitoare. Eu nu mă uit la ele niciodată. Dar este bine să avem așa ceva pe canal. În caz că vreți să aflați ceva despre noi. Dacă nu, dați skip. Mergeți la podcast. Whatever. Corect. Probabil ați dat skip deja. Nu mai Ne vedem contează. acolo. Ne vedem acolo. Dacă n-ați observat, e un pic de low budget podcast. Avem și link-uri pentru primul podcast. Nu l-am folosit la intro pentru că am uitat că avem link-uri. Cel puțin eu. Iulia cred că nu vrea să Intenționat, da? Nu-i plac link-urile mele. Dar nu avem microfoane. Avem un telefon șmecher, nu e a meu. Nici al meu. Nici al ei, nu știu cu e. Și o să vorbim în linguri până ne luăm microfoane, pentru că suntem cool, ca pe internet, cum sunt adolescenții cool de pe internet, ok? Pentru că suntem tinere, în floarea vârstei și suntem ok la cap. Și o să mai apară câini. Îl am pe Loki, dar am și pe Cuba. Cred că se vede în video. Dacă se vede, ea e Cuba și este în depresie tot timpul. Dar e ok, noi o iubim așa cum e. Fratele ei, Loki, este un dezastru. Da. Dar e simpatic, e atât de mic și simpatic. Și are ochii bulbucați. Da, și se uită așa. E simpatic. Bine, ne vedem la podcast. Fourth Wing podcast. Nu-l ratați. Nu-l ratați. Niciodată să nu ratați un videoclip. Și dacă îl ratați, nici nu vă mai uitați la noi. Efectiv, nu merit. Ce fel de fani sunteți voi? Eu v-am dezamăgit vreodată? Iulia v-a dezamăgit vreodată? Nu! Este primul video. Noi postăm un podcast odată la 2 săptămâni. Nu te dezamăgim niciodată. Așa că nu ne... nimic. Așa că nu ne dezamăgim nici tu. Te apreciem.